Ce are și ăla? Ce-ai, bă? Bă! Ce faci acolo? Ce-i cu tine? Ce-ai, mă, uite la el! Păi intrat așa el! Vopsau în el! Stai să ieși afară! Cine ești afară? Bă! Doamne, maică! Ia practic crocodil! Ce să faci crocodil? Ce râde lumea? Uite popa! Uite preotul ăsta, băi! Uite! Doamne, maică! Uite-l! Ieși! Unde ești? Auci! Pisi! Veveriță! Unde? Ce-ai făcut? N-am găsit nică, dar s-o atins ceva de mine pe. Bă, turbatul! Bă, iei masa înainte! Ieși afară cu tirul de lumea! Bă, ieși afară cu tirul de lumea! Ieși afară! Ce-ai, bă, tanti, tu gata, o intrat vopsau așa în el, gata, de acum s-o prostit! Ieși afară! Ieși afară! Uite preotul! Uite preotul! Ieși afară! Ce că nu poate să răhnesc! Ieși! Ce-ai, bă, turbatule? Te-ai crocolizat? Uite! Puh, Doamne, maica! O intra pe sub masă! Uite cu tirul de lume! Uite! Ce-i ieși afară! Ieși de extintoare lungă! Cărățele mea de cenii! Ce-ai, bă, ia uite la mine! Și cu tine, bă! Uite-l! Doamne, bă! Bă, când îi pune mâna pe așa, putem să scăl. Stai comediu! Doamne, maica tu! Bă, chiar ți-i rău? Bă, ți-i rău? Ce-ai, bă, ți-i rău? Bă! Lasă-i, ai pușca acum, te-ai făcut pușcaș! Ia-și de aici așa, coile de lumea, de tine ești. Te auzi popa. Ridică-te sus. Te-ai făcut... Ești un șocolel pe aici? Nu cred. Mă las aduc. Ia. Ce-ai mâncat, domnule? Băi! Ce-ai mâncat? Vai de mine și de mine! Hai la pat, hai! Hai, vin încoace! Pisi! Pisi! Hai! Hopa sus, hai! Hai, spărea și mățași pe mine și lasă-mă, bă, numai și nebună! Nu mai fă față de este! Pisi! Vin încoace! Hai că Cornel e nebun! Hai, Pisi! Hai, Pisi odată, mă, băiete! Tu și de tu afară! Hai, ieși afară! Ieși afară! Ieși! Te-am pălit, acum! Ce mai sată! Te și dat afară! Hai, ieși afară! Ieși afară! Ieși afară! Ieși! Ieși afară! Pare și mă! Ieși afară! Hai, Pisi! Hai, Pisi, odată, mă rog de tine! Fată! Dar treci, fată, încolo! Văleu! Uai, șerbul ăsta! Poți să puși din casă! Băi, o stricat ăsta! Băi, nu știu, Doamne, ce se întâmplă! Dar șerbul, nu știu să... Domnule, nu știu, nu-i zina mea! Am dat pisti, dar eu n-am vrut să dau pisti! Ce vrei? Ridică-l, că e ne frică să-l ridică, are gâtul rupt! Domnule, are gâtul rupt! Serios! Dar eu nu știu ce are, domnule, șerbul ăsta câteodată! Băleu! S-o capat în două! Băi, îmi cer scuze!
râzi. Dar ce vrei să fac? Nu, nu-l strica. Uai, nu, că se poate face. Nu. Știi ce faci? Ui. Îl pune-l în perete, uite, pune partea și capul în perete, pune. Știi? Înțelegi cum? Aha, așa. Nu așa, băi. Nu așa, pe perete e așa. Așa. Nu ți așa, dar și șerbe ăsta cu picior. Dar și are restul în perete. Da, pui șerbe cu picior. Hai de mine acum, Cum nu? Nu. Cum nu? Nu. Păi de ce nu? Nu mai fac nimic. De ce nu mai faci nic? Ha? Ai răgușit! Cum ai răgușit? Ai răgușit! Asta drac de la tine! Dar nu era când la mine, era când în păduri. Doar nu era când la mine, ce ai? Păi nu, ha! Ei, da, ha! Ai răgușit! Taci, domnule, din gură. Ai răgușit! Ei, răgușit. Păi nu, ai răgușit! Ei, răgușit. Serios, că ai Da, răgușit! unde e răgușit? Da, Ai răgușit! Ușor poate îți rupi corzile vocale. Dă-te foc! Dar neapărat să pui o roabă plină! Da, mă duc cu o lopată. Hai să iau cu o lopată, da. Da, mă duc. Da. Ce stai așa, lucrurile? Da. Sau car în pum. A, și de asta se schimbă și voșa, sau ce? Cornelușa! Cornelușa! Mă fac ca să mai răcrească chiar azi, mă! Hai, femeie, tu-și fă ceva mâncare, nu mai iei. Dă-te acolo! Dă-te de acolo! Na, domnule, nu vrei, dacă nu vrei, nu vrei, eu și să-i fac. Oleu, mamă care faci gogoș. Ai Dumnezeu! Oh! Corneli! Vino încoaș! Vino mă și tragi-mă o leacă! Ce-ai Îmi vine să plâng! Ce-ai făcut? Văd că-mi faci ceva treaptă cu tine, toată lumea! Ce-ai așa cu tine acum? Nu mai pot! Uite, am amețit! Eu nu mai fac nic! Lasă-mă! Butelia asta că... Își poate bubui în față. Bubui. Bă, dacă a bubui, bă! Ha! Ți-am zis eu! Ce ai, domnule? De ce dați-o? Ce-au făcut? O bubuit! Ce-au bubuit? Aduc, auzi. Dă ruleta. Acu! Dă ruleta. Acum! Păi de... Ai 2 metri de plasare. Acu! Acum? Da. Ai mor! Acum! Tu l-ai luat numai pe acum în braț? Acum mă duc să o aduc. Dă ruleta. Acum, domnule! Dă ruleta ca să vă tragă. Acu! Acu ți-o dau! N-auzi că acu ți-o dau! Acu! Acu! Nu ești. Hai venit cu boară un pic. Ia. Pune-l afară până te...
Păi ce faci? Ce fac? Ce faci? Stau zapatul, ești culmea. Tiberu, ce faci? Ce fac? Ce-i băgat focă? De ce miroase așa? N-am băgat nici pe focă, tu ești nebun. Eu îi spun. S-a auzit un pâc. În pâc! În pâc s-a auzit! În Stai, doamne, pâc s-a auzit! Cum de s-a auzit a doua oară? Hai și poate beșești tu, da, dai joc. Beșești! Stai niște pocnitori, eu zic. Eu zic că îi punem aici. Hei, Uite, uite și preotul. domnule, tu nu vezi că dimensiunea care s-a suprapus aici, prin răsfrângerea astrilor cu razele lunare care vin aici, nu dă corect. E ceva intrapus. Eu cred că ai mâncat ceva. Ce ai mâncat? Ce am mâncat, domnule? Nu, dar eu așa zic după părerea mea că nu-i bun. Controlează-te. Hai să zică lumea în comentarii, să lesă părerile lor astrale. Astral, o dată în astrală. Ce ai, domnule? De domnule, că râde lumea tine ai nebun. Dar de ce să râdă lumea de Dar ai mine? mâncat ceva, ai gisat și... N-am zis, Anica. Dar doar îți explic faptul că chestia aceea portocalii care stă să cadă în partea stângă și să răsușește prin învârtirea poligonilor pătrați, nu corespunde cu gândirea ta care se suprapune asupra aieselor. Eu cred că e bolnav, ai mâncat ceva. Nu-s bolnav, adică cum adică? Dom'le, mănâncă și nu te mai făi atâta că mă. S-am zis că nu mănânc, nu mănânc. Nu vreau să mănânc, uite așa. Bun. Atâta panoramă cu carnea asta. Bun. Da. Nu mai mănânc carne, mănâncă eu. Da. Dar nu știu cum și să le rup, dar cred că să bag flexul în casă, să dau drumul la generator în fața ușii, că nu pot să le rup. Ce se aude? Ce se aude? Hai, ți-am zis eu! Și doi ne cânti! Hai tras vopță, de ce? Băi, dar ți-am zis eu, gata, eu te la... Băi, vrei pas... Hai, mă, chiar părietă! Doamne, maica, domnule! Văleu! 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 Nu vreau. Văleu! Dar eu uite la că la e! Hai, nu... Uite-te, dar nu mă uite-te la el! Dar ce nu vrei să te uiți? Lasă-mă, domnule, dă-mi pași, că am treabă. Ia uite! Ia uite la nas! Doamne, ajută-mă să mă abțin, doamne. Nu vreau, Nica. Eu îți dau. El de dacă tu poți. El de dacă poți. Nu vreau. Te abțin. Aleu, dar ce frumos miroasă. Eu, ispit. Valeu, poți să fugi. Du-te, doamne, de aici și lasă-mă. Până cu... Am scăpat-o. Eu tu cu pierna așa, parcă e un câine mort. Ce-ai făcut cu pierna așa? Parcă e un câine mort cu pierna așa. Domnule, dacă plouă să le clătească, știi? Uite ce faci? Nu le-am aici. Țigăneală pe față. Și țigăneală pe față. Și pe altceva mai știi? Uite, uite ce țigăneală faci. Ia. Cine ușa? Și acolo. Ia mă, eu și faci ăla. Mamă! O fulgerat, a tunat în păduri! A trăsnit în păduri! Corneli! Vine coaci, Corneli! O pleznit un copac. Ce ori, mă, că nu pornești, mă? Puh,
Dumnezeu! Nici la vali nu pornești. Vai, și mă nervează, bă, băiatule. Puh, Ford. Căcat, Ford. Valeu, vem com a cor dele. Udi. Udi, ele vem com a gente. Chama Mari. Chama Mari. Că nu mai poate la dimineață dacă nu o să-l stânga așa în dreapta. Faci așa, faci așa, faci așa. Bla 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 bla. Mor, nu mai pot. Mamă, stric. Valeu, valeu. Mamă, mamă. O strica geamul, o strica geamul. Mamă, o strica geamul. Băi, nu-i sănătos. Mamă. Ce faci, mă, să ai spune-ți aici? Ai spune-ți aici? Lasă-le! E cu capul sus! Ai spune-ți aici! Nu scoate-ți benzină ca să pui aici. Dar nu mai este benzină. De pe vacă paletă, hai! Bă, dați-ne. Am făcut-o și noi de oaie. Am făcut-o de oaie, nu văzut. Ia. Păi du-te un cur. Și vezi acum, domnule, că acum merge. Acum. Hai că l-am sunat pe om și o zic pe Nea Petric. Nu, dar lasă. Haide, domnule. Acum? Aha, am auzit, gata. Acum. Acum că a ridicat-o. Îți rup mâna iară. Vezi acum. Hei, Corneli! Corneli! Ce-ai, bă? Corneli, să știu e bun! Și vreau. O dat Dumnezeu peste noi, Corneli! Și, bă? Corneli, o dat Dumnezeu peste noi, Corneli! Ce-ai, bă? Și este. Corneli, suntem bogați! Suntem bogați! Suntem bogați, Corneli! Suntem bogați! Suntem bogați! Haide, bă, cu prostiile tăi și Suntem prostia bogați. ta, Jenică, dar și n-aveai urziși pe aici și bureni? Suntem bogați, Corneli! Suntem bogați! Suntem bogați! Suntem bogați! Să ne împărțim. Una ții, una ni. Una ții, una ni. Una ții, una ni. Una ții, una ni. Una ni, una ni. Una ții, una ni. Una ni, una ții. Una ni. Una ni, una ni. Una ni. Stai, că dar nu vrei să facem și invers? Nu. Ha? Nu.